Unchiule Costache, sunt eu, Felix. Gânos fragerie. Va să zică, dumneata ești Felix, de care ne-a vorbit Otilia atâta timp. E băiatul doctorului Sima, de la Iași. Și ai de gând să urmezi la universitate? Da, aș vrea să merg la medicină. Ferește, fiu de doctor, te înțeleg. Doctor, meserie nesigură. Cum să umbli după clienți? Un doctor bun, muncitor, câștigă foarte bine ziua de azi. Medicina, cele mulți ani de studiu. Un orfan trebuie să-ți găsească repede o carieră. Că altfel cade pe capul altuia. Ce zice dacă am cădea deodată în cer? Nu ne-am mai oprit. Atunci Pascalopol ar rămâne pierdut în urma noastră. Nu mi-ar părea rău, deși recunosc că e un om foarte de treabă. Nu-l pot suferi, dar n-ai motiv pentru asta. Bietul Pascalopol, el e așa de modest. Crezi? Am impresia că e indispus. Încep să mă căiesc că am venit. Ți s-a părut că e indispus? Nu-mi vine să cred. De altfel, am să-l descos eu. În orice caz, te asigur că nu din pricina ta, fiindcă te stimează. Și apoi tu... Otilia, îmi pare rău, dar într-un fel și rău. Că am venit și aici și la voi. De ce? Fiindcă m-am obișnuit cu tine și încep să mă tem că voi rămâne iarăși singur. Simt nevoia după atâta singurătate să iubesc pe cineva, să am o tovarășă nedespărțită. Felix, ești încă prea tânăr. Tu nu trebuie să te gândești la iubire înainte de a-ți face o carieră strălucită. Iubirea e un cuvânt mare, dar apoi vezi că singură n-ajunge. Costache, știi bine cât țin la domnișoara Clipotilia, cât și la tine. Mi-ai spus de atâtea ori că vrei să o adoptezi. Ei bine, Costache, e timpul să faci asta. Fata crește, se face majoră și e ceva neplăcut în situația ei. E fată străină într-o casă de bărbat. Ce zici, Costache? Nu o las eu. Se înțelege. Ei, ce zici? Să-mi pun avocatul să înceapă demersurile? Ia, pune. Că trăiesc eu, Costache nu o va adopta niciodată pe Otilia. Mai sunt legi, mai sunt tribunali în țara asta. Îl dau pe mâna parchetului, asta îi fac. Da, am încistricat aia, cine știe ce este între ei doi? Aba, îngușesc pe Costache și te zbenguiesc. Costache nu te iubește. Eu să fiu și nu te-aș iubi dacă n-ai fi copilul meu, din sângele meu. Toate astea mi le spunea când aveam doar câțiva ani. Simeon mă iubește și el în felul lui. S-a obișnuit cu mine, s-a obișnuit să înțepe mereu pe cineva. Aba, ori plec pentru totdeauna de aici, ori Simeon nu mai calcă. Ce cu tine, Costache? Te-a pus dracu să cari lemne, să construiesc casă, să n-avei bani casă, unde ții bani, să-ți luăm gheață, dă-mi cheile!